ați venit! Sunt Ligia Pop și una dintre pasiunile mele pe lângă arta culinară este și quilling-ul. Aceasta este o artă veche a rulării hârtiei, cunoscută încă din secolul XVII, dar care are căutare și în zilele noastre, fiind o metodă ideală de relaxare și eliberarea stresului. Elementele de bază sunt fâșiile de carton, aracetul și un instrument special cu care vom rula hârtia. În acest prim episod vom învăța câteva tehnici și forme de pază. Vă doresc vizionare plăcută! Vom începe cu o hârtie colorată. Este un carton colorat, după cum se poate vedea. Îl putem găsi în librării în diferite culori. Eu am ales culoarea galbenă pentru astăzi și o vom trece prin această mașină care se numește shredder sau distrugător de documente și o să vă arăt de ce facem asta. Acest distrugător de documente are capacitatea să transforme tot ce înseamnă hârtie solidă în fâșii de hârtie. Va merge puțin greu. Ia uitați ce avem aici. Fâșii de hârtie pe care urmează să le folosim și să facem diverse forme. Aceasta este forma finală, fâșia de hârtie de care vă spuneam, undeva la jumătate de centimetru, cred că, și lungimea formatului A4. Aceasta o vom transforma într-o formă care ulterior va deveni o frunză sau o floricică într-o felicitare sau într-un tablou. Fâșia de hârtie despre care vorbeam se poate realiza atât la shredderul acesta, care vi l-am arătat mai devreme, sau folosind o ghilotină. O ghilotină care se poate cumpăra de la librării sau magazine de papetărie. Ce vom face este foarte simplu de folosit. Vom aduce hârtia. Eu am deja câteva însemnări făcute aici. Vom presa și ia să vedem ce a ieșit. Și avem fâșia aceasta, cred că este puțin mai groasă decât prima, dar nu vom avea încrețiturile de pe margine pe care le vom obține cu ajutorul shredderului. Nu avem nevoie de acele încrețituri și nici nu ne vor împiedica. Avem nevoie de un asemenea instrument care poate fi înlocuit, cum am spus, cu un arc, căruia îi putem tăia partea de sus pentru a prinde hârtia între și a o rula cu atenție. O dăm jos cu foarte mare atenție să nu se desprindă toată. Și avem forma de aici, pe care ulterior o vom transforma într-alte forme. Am rulat hârtia și acum urmează să o lipim pentru a transforma într-o frunză sau într-o petală sau steluță. Vom vedea. Putem folosi un lipici mai gros, deoarece lipiciul obișnuit nu prea ține hârtia tare. O picătură de lipici cu ajutorul unei scobitori se pune exact pe margine. Presăm pentru câteva secunde și avem un cerc. De aici îl putem transforma într-o frunzuliță sau o petală de floare care va avea forma aceasta sau forma aceasta. Sau într-o steluță. Între timp am mai făcut încă 4 petale și acum urmează să-i facem mijlocul floricelei. Am ales o hârtie roșie pe care o voi rula în același fel. Puțin lipici și de data aceasta nu-i vom mai da drumul. O vom ține cât de strâns posibil și vom presa cât de bine putem. Ia uitați ce frumoasă este. Acesta va fi mijlocul floricelei. Și cu atenție o vom desprinde, împingând cu unghia în sus. Ia uitați. Și avem o floricică.
Mijlocul acesta îl putem transforma introducând colțul celălalt cu rade scobitoare. Ia să vedem dacă sper să nu o stric. Într-un mijloc de floricică tridimensional. De fapt, și floare tridimensională. Și avem o floricică frumoasă. Sper că v-a plăcut și vă aștept și pe viitor. De asemenea, aștept comentariile și părerile voastre. Vă mulțumesc!